Bine ați revenit. Următorul modul se referă la configurarea de rețele virtuale în System Center Virtual Machine Manager 2012. Agenda este următoarea. În primul rând, o trecere în revista rețelelor virtuale, după care configurarea de rețele virtuale și un scurt demo. Trebuie spus că asta e un subiect foarte consistent și noi o să-l acoperim numai așa, în linii mari, dar o să insist mai mult pe partea de demonstrație, ca să vedem efectiv cum se face configurarea. Bun, în primul rând, hai să discutăm care era suportul pentru rețea la versiunea 2012 RTM și după care o să vedem ce este nou în Service Pack 1, pentru că aici au venit multe funcționalități suplimentare. La RTM aveam următoarea arhitectură. Aveam, de exemplu, situația în care aveam rețeaua fizică. Peste aceasta puteam construi rețele logice. O rețea logică de obicei este folosită pentru a modela infrastructura de fizică de dedesubt. Asta înseamnă că pot, în cadrul unei rețele logice, să creez și să configurez network sites și de asemenea pot să configurez IP pools, adică pool-uri de adrese de IP care să fie asignate în mod static la mașinile virtuale care sunt create și sunt conectate la rețeaua logică respectivă într-o anumită locație. De exemplu, vă puteți imagina că am avea două locații și pentru fiecare avem un alt subnet ID. Și atunci și IP pool-urile trebuie să dea adrese din subneturile corespunzătoare. Și bineînțeles, mașinile virtuale aveau opțiunea să conecteze la una din, sau mai multe dintre rețelele logice definite. De fapt, asta e metoda prin care o mașină virtuală reușește să se conecteze la rețea prin nume, folosind numele rețelei. Numele fiind un nume logic, de exemplu, rețeaua corporate sau, eu știu, numele organizației sau lucruri de genul ăsta. Adică în loc să identificăm rețelele după subnet ID-uri și după alte detalii de genul ăsta, cum ar fi VLAN ID-uri, pur și simplu când ne conectăm la o rețea cu o mașină virtuală, o identificăm prin nume. Asta ajută și în momentul în care mașina virtuală migrează de pe un nod pe altul, pentru că dacă găsește pe hostul destinație o rețea cu același nume, se va conecta la ea. Da? Și asta era mecanismul prin care identificam rețelele, o mașină virtuală identifica rețelele la care trebuia să conecteze în versiunea 2012 RTM. Acum, dacă e să descriem aceste componente de networking în Virtual Machine Manager 2012 versiunea RTM, așa cum am spus, avem rețele logice, care sunt doar, să zicem, niște nume folosite pentru a identifica setul de, eu știu, configurații IP, adres, subnet ID și VLAN ID, de exemplu, la care o mașină virtuală se poate conecta. Rețelele logice de obicei modelează structura rețelei fizice, adică în cadrul unei rețele logice vom defini mai multe subnet ID, mai multe site-uri, mă scuzați, și pentru fiecare site unul sau mai multe subnet ID-uri, adică range-urile de adrese de IP folosite în locația respectivă și eventual VLAN ID, tot așa pentru locația respectivă. Și așa cum am spus mai devreme, ele sunt folosite astfel încât mașinile virtuale să identifice foarte ușor rețeaua la care se poate conecta. Prima metodă e prin nume, dar mai era o metodă suplimentară cu un network tag, dacă mi-aduc bine aminte. Bun. În cadrul unui rețele logice putem defini adres pool-uri care să fie folosite pentru a face configurarea statică a adreselor de IP pentru mașinile virtuale nou create. O să discutăm puțin mai târziu cum funcționează mecanismul de Virtual Machine Templates, dar acolo putem specifica, în momentul în care creăm o mașină virtuală pe baza acelui template, dacă adresa de IP va fi alocată cu DHCP-ul, bineînțeles trebuie să avem DHCP cumva conectat la rețeaua respectivă,
sau dacă adresa de IP va fi alocată static, adică vom configura adresa de IP, subnet, mask, gateway și DNS, eventual și WINS, dar toate acestea vor fi configurate static în momentul creării mașinii virtuale pe baza template-ului respectiv. Iar aceste adrese de IP configurate static sunt preluate dintr-un address pool. Este un mecanism, dacă vreți, similar cu DHCP-ul, doar că nu folosește protocolul DHCP. Deci, pur și simplu, când creezi o nouă mașină virtuală, se ia o adresă din pool. Dacă distrug o mașină virtuală, se eliberează adresa și poate fi ulterior refolosită. Asta dacă nu mai există mașina pe vreunul din hosturi. Tot așa, similar, avem MAC address pool, deci pool-uri de adrese MAC. Ați văzut în prima prezentare a acestui seminar că pe fiecare host puteam defini pool-uri de adrese MAC, numai că asta este puțin cam greoi, să stai să definești pe fiecare host un pool de adrese MAC și plus că dacă avem și live migration, mașinile se plimbă de colo-colo. Ideal ar fi ca indiferent pe ce host aș crea o mașină virtuală, MAC adresul să fie unic. Da? Deci, și aici ne ajută MAC address pool, respectiv un pool definit pe serverul de SCVMM, care conține un range de adrese MAC, care pot fi alocate la mașinile virtuale care sunt create pe hosturi, indiferent pe ce host care este gestionat de către SCVMM. Și similar, când creezi o mașină virtuală care are configurată adresă MAC în mod dinamic, atunci se ia o adresă MAC din pool și se marchează ca folosită. Când șterg mașina aia virtuală, ea este eliberată și poate fi folosită nu imediat, ci după o perioadă de timp, astfel încât să mă asigur că permanent am adrese MAC unice în cadrul aceleiași infrastructuri de virtualizare. Și în sfârșit mai avem noțiunea de load balancere. Asta a fost folosită pentru a asigura scalabilitate la, de exemplu, aplicațiile care erau găzduite în cadrul unei infrastructuri de tip private cloud, în special este folosit la aplicații de tip web, iar aici să folosesc algoritmi de tip NLB sau external load balancers. Dacă folosim Microsoft NLB, atunci acesta va fi configurat pe fiecare dintre mașinile virtuale care participă la acel load balancer. Dacă folosim un load balancer extern, cum ar fi, eu știu, vreun dispozitiv de rețea specializat pentru load balancing de la Cisco sau F5, atunci trebuie să avem un provider instalat în SCVMM, astfel încât SCVMM-ul să poată configura load balancerul extern ca acesta să distribuie cererile care vin din exterior către o fermă de mașini virtuale care lucrează împreună. Deci, iar acolo putem configura algoritmi de load balancing, o să vedeți imediat în demonstrații. Toate aceste capabilități erau în SCVMM 2012 RTM, deci versiunea RTM. Acum, în Service Pack 1, avem următoarea arhitectură. Observați că față de arhitectura de la RTM a mai fost introduse conceptul de VM Network, deci aici între Logical Network și mașinile virtuale, și conceptul de Logical Switch, aici între Logical Network și Physical Network. Deci astea sunt elemente noi introduse în Service Pack 1. Și haideți să vedem ce ar însemna fiecare. Hai să începem cu Virtual Machine Network. În momentul în care vrem ca pe aceeași infrastructură de virtualizare să găzduim mai mulți tenants, mai mulți chiriași, aceștia e posibil să vrea să vină și cu adresele de IP de acasă, adică să folosească alte subnet ID-uri, alte VLAN-uri decât ce am eu în infrastructura fizică. Și atunci se pune problema de a virtualiza cumva rețeaua folosită pentru, sau rețelele folosite pentru tenants. O primă metodă care ne-am gândit că am putea să o folosim ar fi cu VLAN-urile, VLAN ID-urile care se puteau specifica și în versiunea RTM pe Logical Network. Deci aici la Network Site puteam specifica un subnet, unul sau mai multe subnet ID-uri și cu VLAN-urile corespunzătoare.
Problema cu VLAN-urile este că sunt legate de fizic. Adică va trebui să mergem după aia extern pe un switch și să configurăm și acolo VLAN-urile să fie după aia rutate corespunzător sau pe routerele externe. Și era destul de dificil să stai să configurezi o astfel de infrastructură, mai ales on-demand, adică să faci provisioning cumva automat. Deci includea de obicei necesitatea faptului că trebuia să te duci pe switch-ul extern sau pe routerul extern și să configurezi acolo de mână sau VLAN-urile respective. Și atunci a venit ideea, haideți să virtualizăm rețelele, adică pe aceeași infrastructură de rețea, în cazul nostru pe același logical network, rețeaua data center-ului, pentru că logical network modelează rețeaua data center-ului, să putem găzdui mai multe rețele de mașini virtuale, rețele virtuale, la fel cum, de exemplu, la sistemul de operare, o mașină virtuală conține un sistem de operare care merge peste o platformă de virtualizare fizică. Da? La fel și la rețelele virtuale, putem avea mai multe rețele virtuale care să meargă peste o singură rețea fizică. Da? Aici o să vedem că se folosesc două metode. La început s-a încercat cu IP rewrite și după aia s-a adoptat NVGRE-ul ca standard și o să discutăm despre ce înseamnă acest lucru. Dar el permite crearea de rețele pentru mașini virtuale, deci VM networks, multiple, peste aceeași infrastructură fizică. Felul în care se realizează acest lucru este prin asigurarea a două seturi distincte de adrese. Cum ar veni provider address, care sunt setate pe logical network și care sunt de fapt adresele de IP folosite în data center-ul organizației, și client address, care ar fi adresele de IP folosite de către clienți, de către tenants, deci cei care își țin mașinile virtuale pe infrastructura noastră de tip private cloud. Și să face o încapsulare, deci practic adresele de tip client address vor fi încapsulate în pachete care după aia vor avea header de provider address. O să discutăm puțin mai târziu aceste detalii. Asta ar fi deci o primă modificare. După care avem conceptul de logical switch. Acesta a venit de la nevoia că să configurăm sau să avem configurații similare pe hosturile de Hyper-V pe care le gestionează SCVMM-ul. Și aici putem specifica diverse tipuri de setări, cum ar fi, de exemplu, care sunt setările pentru plăcile de rețea fizice care sunt folosite în hosturi, dacă sunt legate în timp, dacă au anumite capabilități. Și toate astea pot fi configurate centralizat cu ajutorul acestor logical switches. De fapt, puteți gândi că logical switch e un soi de container care conține setări care se vor aplica după aia pe hosturile gestionate de SCVMM și putem specifica la ce hosturi sau grupuri de hosturi se aplică. De exemplu, dacă avem mai multe hosturi într-un cluster, creăm un logical switch care conține setările de rețea pentru hosturile din acel cluster și îl aplicăm la host grupul care conține toate nodurile din clusterul respectiv. Și bineînțeles că și astea sunt specifice, mă rog, data center-ului, deci țin de partea de fizic. De asemenea, tot în logical switch putem configura așa zisele port profiles pentru conexiunile mașinilor virtuale. Respectiv, putem să spunem care este bandwidth-ul folosit pentru mașinile virtuale, de exemplu, partea de quality of service. Putem specifica dacă mașinile virtuale vor avea acces la facilități de TCP offload, SRIOV și alte capabilități din astea de accelerare hardware. Deci toate astea le putem controla cu ajutorul unor port profiles care sunt definite tot în logical switch. Deci asta ar fi de asemenea conținute în setările din logical switch. Deci o să încerc. Deci deocamdată e una dintre setările care se pot face. Deci a fost introdus acum în SP1, dar o să încerc puțin mai târziu. Haideți să luăm câteva exemple ca să încercăm să înțelegem mai exact. În primul rând,
VM Network, o rețea de mașini, pentru mașini virtuale, VM Network, modelează rețeaua chiriașului, deci aceluia a organizației care vine și își ține mașinile virtuale pe infrastructura noastră de private cloud. Dacă vă aduceți aminte dintr-un slide anterior, eu în data center pusesem adrese cu 192.168.1. Aia era pentru rețeaua logică, deci cea care modela data center-ul. Observați că poate veni un tenant și să vină cu propriul lui set de adrese și asta constă de fapt în subnet ID-uri și IP pool-uri, pentru că și aici trebuie să putem aloca, adrese la mașinile virtuale, dar putem avea în același timp un alt tenant care să folosească același set de adrese, fără ca ei să se certe, pentru că se face încapsulare, deci se realizează izolarea celor două rețele pentru mașini virtuale, chiar dacă ele sunt găzduite pe aceleași hosturi. Deci putem avea simultan, pe același host de Hyper-V, o mașină virtuală de la tenant 1 care să aibă o adresă, de exemplu, 10.0.1.2, că 1 e folosit de obicei pentru default gateway router, și la al doilea tenant să avem o altă mașină virtuală care să folosească aceeași adresă de IP, adică 10.0.1.2, fără ca să intre în conflict, pentru că rețelele vor fi izolate. Deci Hyper-V va realiza izolarea rețelelor, astfel încât ele să poată funcționa pe același host. Mai mult, putem face și un scenariu în care sunt implicate mai multe hosturi și putem avea, iarăși simultan, pe hosturile respective, mașini virtuale care sunt ale primului tenant și care au niște adrese de IP și, de asemenea, mașini virtuale de la al doilea tenant și care au adrese de IP similare și chiar se pot suprapune, dar cu toate acestea pot comunica între ele, chiar între hosturi diferite, fără însă să apară conflicte, pentru că rețelele sunt izolate. Deci, practic, Hyper-V-ul va identifica în mod corect la ce rețea este conectată o mașină virtuală, la ce rețea de tip VM Network, și în funcție de asta va face împachetarea sau încapsularea corespunzătoare, astfel încât să nu intre în conflict cu traficul generat de celelalte mașini virtuale care rulează pe același host. Întotdeauna între hosturi, pachetele de IP vor folosi adrese de IP ale providerului, deci cu 192.168 în cazul ăsta. În momentul în care un astfel de pachet ajunge pe hostul destinației, este scos conținutul și acolo se pune pe rețeaua de tip VM Network corespunzătoare. Similar, dar aici nu se folose. Putem folosi opțional și VLAN-uri, dar nu e musai. Se folosește în VGRE. Aici avem o problemă și se rezolvă cu un așa zis gateway, deci un device extern care face acest lucru, adică realizează conexiunile prin, de obicei cu tuneluri VPN către locațiile tenanților și după aia le pune în mod corect, adică le încapsulează în NVGRE și le pune corect pe rețelele virtuale corespunzătoare. Dar asta o să povestim puțin mai târziu. Și vedeți aici, putem avea, de exemplu, o rețea VM Network numită Blue, e exemplu din documentație, și o rețea pentru tenantul 2 numită Red. Și ele folosesc aceleași subnet ID-uri și chiar pot folosi și același tip de IP pool-uri. Bineînțeles, sunt separate pentru fiecare dintre ele, pentru că un IP pool este asociat cu site-ul pentru rețeaua virtuală respectivă. Și o să încercăm să facem un exemplu în demonstrație care să simuleze acest lucru. Pentru Logical Network, asta e la fel ca la RTM, deci am spus că rețeaua logică modelează rețeaua fizică, adică locații, subneturile de IP folosite, VLAN ID-urile. Putem folosi, bineînțeles, și VLAN ID-uri dacă infrastructura fizică o permite. Da?
Asta înseamnă că pe switch-urile sau routerele externe trebuie să avem configurate aceste VLAN ID-uri ca să facă tagging-ul corespunzător. Deci pachetele pleacă cu adresele din provider address space, adică în cazul nostru 192.168.100, am zis eu, și sunt tăguite și cu VLAN ID, dacă am specificat VLAN ID la configurarea de network site. Deci aici, când configurez un network site, trebuie să spun subnet ID-ul și eventual VLAN ID-ul. Da? Și vedeți aici un exemplu, rețeaua logică corporate, care are două site-uri, Cluj și București. Să folosesc două subneturi, 192.168.100 și respectiv 192.168.200. Și pe urmă, pentru fiecare avem câte un IP pool, un pool de adrese care să fie alocate în mod static la mașinile virtuale care sunt create pe hosturile respective. Deci dacă creez o mașină virtuală în Cluj, în data center-ul din Cluj, voi avea adrese de IP de aici. Dacă creez o mașină virtuală în data center-ul din București, voi avea adrese de IP de aici. Și ambele vor fi legate la rețeaua logică corporate, doar că vor avea adrese de IP corespunzătoare locației în care se află. Deci asta, funcționalitatea asta era și în RTM și funcționează similar și acum. În ceea ce privește logical switch-ul, am menționat deja că este un soi de container pentru proprietățile sau capabilitățile pe care vrem să le configurăm consistent pe mai multe hosturi. Asta înseamnă că vrem, pe de o parte, să configurăm setări pentru plăcile de rețea fizice și aici avem așa numitul uplink port profile, care definește setări cum ar veni de teaming sau alte setări care se aplică la placa de rețea fizică. Și mai avem, așa zisul, native port profile, care sunt setări care se aplică pentru conexiunile mașinilor virtuale. Cu ajutorul acestuia, de exemplu, aș putea configura bandwidth, deci quality of service, să controlez bandwidth-ul alocat pentru mașina virtuală respectivă. Și dacă am configurat un astfel de port profile și l-am asociat cu un logical switch, în momentul când conectez o mașină virtuală la o rețea logică care folosește aceste setări, în momentul ăla se vor aplica setările în mod consistent, deci pentru mașinile virtuale respective. Ok, deci un uplink port profile, pot să definesc ce listă de rețele logice sunt asociate cu un physical network adapter și pot specifica de asemenea setări cum ar veni cele de teaming. Un native port profile e tot așa un template în care definesc setări de offload, de exemplu TCP/IP offload, setări de securitate dacă fac filtering sau mirroring la porturi și de asemenea setări de bandwidth. Toate acestea se vor aplica la conexiunea dintre mașinile virtuale și rețeaua virtuală sau rețeaua logică corespunzătoare. Și sunt câteva configurate implicit, o să le vedem imediat în demonstrație, care au setări default. De exemplu, port profile pentru comunicație de management, deci hosturile să comunice cu consola de SCVMM, port profile pentru comunicație de iSCSI, port profile pentru comunicație de tip high bandwidth pentru mașinile virtuale. Și tot așa, o să vedem câteva exemple imediat. Acum haideți să încercăm să contrastăm puțin care ar fi deosebirile dintre o rețea de tip VM network, deci rețea pentru mașini virtuale, și o rețea de tip logical network, care se referă la configurația rețelelor în data center. Deci, o rețea VM network modelează structura de rețea a chiriașilor, deci a tenanților care pot fi găzduiți, pot avea mașini virtuale pe infrastructura noastră de private cloud, în timp ce Logical Network modelează infrastructura de rețea a data center-ului, a provider-ului. Aici vom avea client addresses la VM Network, dincolo la Logical Network vom avea provider addresses, deci seturi de adrese separate pentru fiecare dintre acestea. Ambele
definesc subneturi și VLAN-uri în obiecte cu nume, doar că la VM Network acestea definesc obiecte de rețea, subneturi și VLAN-uri din rețeaua chiriașului, în timp ce la Logical Network acestea definesc subneturi și VLAN-uri din fabric, din infrastructura data center-ului, deci a providerului. Și bineînțeles, un logical network este ca un container pentru static IP address pools, care vor fi alocate atunci când mașinile virtuale se conectează direct la un logical network. Deci putem ignora, de exemplu, într-o configurație în care nu avem nevoie de network virtualization, putem ignora partea de VM network, deci nu trebuie să le creăm obligatoriu, și atunci adresele de IP vor fi alocate direct de pe logical network și vor fi din pool-ul de adrese configurat pe fabric, adică adrese din rețeaua de IP a providerului. Și asta s-a întâmplat și la 2012 RTM. Deci, practic, atunci când luam o adresă, adresa respectivă era din același subnet cu adresele de IP folosite de provider. Dacă folosim network virtualization, atunci putem crea IP pools pentru tenants. Și atunci, o mașină virtuală care se va conecta la un VM network va primi adresă de IP configurată în mod static, dar din pool-ul asociat pentru tenantul respectiv, deci nu va vedea direct subneturile și adresele de IP din fabric. Iar o rețea de mașini virtuale, VM Network, este bazată de fapt peste un logical network, deci e un nivel suplimentar, dacă vreți, de indirectare. Așa cum am spus, dacă vrem să facem virtualizarea rețelelor, configurăm VM Networks. Dacă nu, mașinile virtuale se pot conecta direct la Logical Network și atunci vor avea acces direct la infrastructura data center-ului. Și bineînțeles că vor fi și mașini virtuale care trebuie să aibă acces la infrastructura data center-ului. Dacă, de exemplu, punem SCVMM-ul în mașină virtuală, ăsta trebuie să fie legat, să poată contacta hosturile și atunci SCVMM-ul se va lega la un Logical Network. Deci, dacă avem mașini virtuale pentru chiriași și facem VM Networks, atunci acestea se vor conecta la VM Networks. Deci voi avea o clasă de subnet de adrese de IP separată. Deci întrebarea era cum accesez serviciile oferite de mașina virtuală. În exteriorul infrastructurii de virtualizare va fi un dispozitiv de tip gateway. Și ăsta este un, să zicem, un router care, da, un router specializat pentru partea asta de virtualizare, deci înțelege NVGRE, și el va avea probabil legături cu tenanții, poate fi, de exemplu, pe VPN-uri. Adică dacă vine o companie și își pune niște mașini virtuale la mine pe private cloud, va deschide un VPN către mine. Și acolo pe VPN-ul respectiv va folosi adresa din clasa lui de IP. Și mai departe, pachetele care vin pe VPN-ul respectiv sunt puse de către gateway cu NVGRE pe rețeaua data center-ului. Deci, practic, îi încapsulează adresele lui în pachete care mai departe merg cu adrese de IP din rețeaua data center-ului. Corect, nu mai folosesc VLAN-uri, de fapt, pentru că asta era durerea. Altfel trebuia să stau să muncesc să configurez VLAN-uri, corect, deci asta era. E izolat, deci practic ei nu vor vedea nimic din infrastructura data center-ului, chiar dacă, să zicem, noi am greșit un VLAN ID pe acolo și... Sau dacă am activat din greșeală rutarea între VLAN-uri, pentru că, de exemplu, o chestie care se presupunea la versiunea anterioară, la RTM, era că dacă am mai multe VLAN ID-uri configurate, ele sunt rutate, adică au acces unul la celălalt. Lucru care nu e adevărat în toate organizațiile. Deci multe organizații fac izolare completă între VLAN-uri, adică dacă ești la VLAN-ul 5, nu ai acces în niciun caz rutat către VLAN-ul 7. Da? Tocmai pentru că ăsta era scopul VLAN-urilor. Da, pe de altă parte, în momentul în care ai de-a face cu infrastructura dintr-un data center
și îți vine, spre exemplu, un client nou și spune vreau și eu rețeaua mea, vreau și eu VLAN-ul meu, tu trebuie să iei absolut toate echipamentele de rețea, toate switch-urile, toate routerele, să configurezi acel nou VLAN și să-l mapezi pe toate host-urile pe care mașinile virtuale ale acelui client e posibil să ajungă vreodată. Nu că sunt de la bun început, că dacă se mută cu un live migration pe un nod nou și acel nod nu are mapat VLAN-ul nou ca lumea, vei avea probleme. Treaba asta e foarte, foarte greu să o automatizezi. Eu cu ce am lucrat erau doar tool-uri dezvoltate in-house pentru a automatiza măcar parțial procesul ăsta de izolare pe VLAN. Și plus că dacă la VLAN se distrug, dacă ai aceeași adresă de IP, nu vrei să... Nu merge. Nu poți să... Chiar dacă ai VLAN-uri diferite. Corect. Corect, nu poți să folosești aceleași IP-uri. Plus că e limita aia de 4095 de VLAN. Da. Ok, mă deci... Echipamentele alea de rețea, când vorbești de 100 plus VLAN-uri, deja îți trebuie doi oameni full-time să le administrezi. Ok. Și asta a fost motivul pentru care s-a implementat acest concept de network virtualization. Deci, haide să discutăm acum puțin și despre logical switch. Logical switch își propune să ne ajute la configurarea hosturilor. Pentru că asta e o chestiune destul de complexă. Gândiți-vă că, de exemplu, pe un host, dacă are mai multe plăci de rețea, trebuie să decid dacă fac un team. După aia, pe fiecare dintre plăcile de rețea fizice sau team-uri, trebuie să configurez subnet ID-uri, VLAN ID-uri, dacă este cazul, din rețeaua providerului. După care, trebuie să decid ce funcționalități oferite de către plăcile de rețea respective sunt oferite către mașinile virtuale, pentru că poate vreau ca la un set de mașini virtuale să ofer offloading, deci sau hardware acceleration, la altele nu. Și asta era dificil de făcut în versiunea RTM, pentru că acolo dacă o mașină virtuală era pe un host, putea beneficia de toate capabilitățile hostului respectiv. Deci nu era o separare între categorii, să zicem, de mașini virtuale. Avem nevoie de o metodă consistentă pe care să aplicăm aceste setări pe hosturi. Și de aici și conceptul de logical switch, care este, așa cum am menționat, un soi de container în care configurăm toate aceste tipuri de setări. Și acolo, de exemplu, avem uplink port profile care configurează setările pentru plăcile de rețea fizice, de exemplu teaming. Și de asemenea avem virtual adapter port profile care este folosit pentru a configura capabilitățile care sunt oferite către mașinile virtuale. Puteam avea mai multe tipuri de virtual adapter port profile și în funcție de profilul la care se conectează o mașină virtuală să aibă alte capabilități, adică partea de hardware acceleration, TCP offload, bandwidth, security settings, deci toate astea depind de profilul la care s-a conectat. Și de asemenea, dacă am implementat extensii în cadrul hosturilor, de exemplu pentru scanare de trafic, pentru alte tipuri de, să zicem, operațiuni care se întâmple pe host, pe traficul de rețea, toate acestea pot fi activate și dezactivate automatizat folosind setările din Virtual Switch. Și de asemenea se face și un enforcement, adică mă asigur că setările sunt consistente pe toate hosturile și dacă un host e găsit neconform, e remediat, adică se aplică template-ul din Virtual Switch. Deci dacă e să comparăm cu Logical Network, Logical Network-ul doar modelează rețeaua folosită în data center și definește subneturi și VLAN-uri pentru rețeaua respectivă și are de asemenea IP pool, dar cu ajutorul Logical Switch putem aplica mai multe setări care se referă atât la plăcile de rețea fizice, cât și la conexiunile mașinilor virtuale. Deci conceptul ăsta a fost introdus în Service Pack 1.
Și acum aș vrea să încercăm să facem un exemplu și am grupat cele două, să zicem concepte de care am discutat puțin mai devreme. Mai întâi o să încercăm să facem un logical network, așa cum se putea face și în versiunea RTM, adică un logical network numit data center cu două site-uri, Cluj și București, cu două subneturi, deci pentru Cluj 192.168.100, pentru București 192.168.200 și cu IP pool-urile corespunzătoare. Și pe deasupra o să încercăm să facem o rețea virtuală, cel puțin pentru un tenant, în care să încercăm să venim cu o altă clasă de adrese, deci cu 10.0.1 și cu alt IP pool. Deci să vedem cum am putea face acest scenariu în practică. Și bineînțeles, aici vor veni mașinile virtuale corespunzătoare. Deci pașii de configurare încep întotdeauna cu logical network, care îmi permite să definesc network sites, deci cu subnet și VLAN ID, definesc IP pool-urile corespunzătoare. După aia fac VM network și definesc la fel network site, subnet, VLAN ID și cu IP pool-urile corespunzătoare. Și pe urmă definesc uplink port profile sau pot folosi dintre cele existente. Native port profile pentru mașinile virtuale sau iarăși pot folosi dintre cele existente și la sfârșit configurez un virtual switch care să le folosească. Deci asta ar fi ordinea de configurare. Și acum haideți să vedem cum am putea face acest lucru. Observați aici la networking, partea de logical networks, MAC address pools, load balancers, VIP templates, era și în versiunea anterioară, deci asta este similar. Celelalte care sunt în continuare sunt lucruri noi introduse în Service Pack 1. Hai să începem cu partea de logical network. Aici vedeți, am un data center network pe care o să ne uităm puțin la proprietăți. Observați că am aici un site deja definit, respectiv pentru Cluj. Nu am folosit VLAN-uri, am pus doar subnet ID 192.168.200, da? Și cred că acolo era cu 100, deci hai să modificăm. Și după care mai adăugăm un site pe care o să-l asociem, o să-i zicem București. Și, bineînțeles, ar trebui să am un host grup separat pentru el. Deci, deocamdată o să-l pun pe alt host și o să revin ulterior să-l modific. Aici, pentru subnet, pentru VLAN, nu o să folosesc nimic. Pentru IP subnet, o să punem 192.168.200.0/24. Așa. Și asta ar fi configurația de logical network. Ca să fie totul corect, o să merg tot în zona de fabric și o să mai fac un host group, chiar dacă nu pot pun niciun host în el, și o să-l numesc București. Practic ne imaginăm situația în care am avea două data centere. Deci și unul la Cluj și unul la București. Așa. De fapt, asta nefiind legate în cluster, am putea zice că host 2 este în București. Da? Deci host 1 e în Cluj și host 2 e în București. Acum, pentru partea de logical network, revin și acum la configurăm aici la proprietăți. Deci Clujul, evident, va fi conectat numai la Cluj, iar Bucureștiul, similar, numai la București. Deci asta ar fi configurația în momentul în care am modelat cele două rețelele pentru cele două data centere. Acum ar veni momentul să facem IP pools, deci right-click pe rețeaua logică a data centerului, create IP pool, o să zic, de exemplu, IP pool Cluj și aici
va fi legată la data center network pentru locația Cluj. Și vedeți că ne spune subnet ID-ul și ce adresă o să putem folosi. Și la IP address range trebuie să-i spun de unde, de exemplu la 100, la 199. Deci 100 de adrese. Tot aici pot specifica virtual IPs. Astea vor fi folosite de către load balancer în momentul în care configurăm un load balancer ca adresă la care să răspundă cererilor clienților, deci pe load balancerul respectiv. Deci asta trebuie să fie, de asta să vedem, 192.168.100. Asta trebuie să fie oare din, ia să încercăm așa, gateway address, aici specificăm metricul, scuze, deci aici la gateway address 192.168.100.1, DNS server address, la fel 192.168.100.10. Astea se vor fi folosite în momentul în care se vor configura în mod static adresele de IP pe mașinile virtuale. Deci va lua o adresă de IP din pool, va configura gateway, DNS, DNS suffix, deci toate astea vor fi configurate când creez o nouă mașină virtuală. Pentru WINS nu folosim, deci astea ar fi setările pentru IP pool-ul corespunzător. Bun. Putem face de asemenea un IP pool pentru București. Deci în momentul când creăm o mașină virtuală în data center-ul din București, trebuie să aibă o adresă de IP din subnetul corespunzător. Respectiv, voi face tot aici la data center, create IP pool, IP pool București. Tot la data center network pentru București. Și de data asta e cu 200. Voi începe tot așa de la 100 la 199 ca să respectăm regula și la fel voi face un virtual IP care să fie folosit de către load balancer. Numai puțin să introduc aici 192.168.200.101. Da, te rog. Deci, pe bază de template-uri. Deci, întrebarea a fost cum își ia o mașină nou creată adresă de IP din pool. Când creez o mașină pe bază de template-uri, am o serie de setări acolo și vreau să... O să trec aici repede fără să mai configurez nimic, pentru că vreau să vă arăt la template-urile de mașini virtuale. Deci, mergem la library, luăm un template, am aici unul făcut. Și vreau să vă arăt setările respective. Deci la Properties, la Hardware Configuration, la placa de rețea, pot specifica aici că acea mașină virtuală să fie... aici este doar la un VM network, pot să o conectez. Dar ce vreau să vă arăt aici este că am această opțiune, Static IP from an IP pool. Deci această opțiune este configurată pe template și în momentul când am această opțiune, când încearcă să plaseze mașina virtuală pe un anumit host, va căuta să vadă dacă există un IP pool definit pentru hostul respectiv. Pentru... Asta legată și de IPv6 services care există mașina virtuală. Dacă avem o mașină care nu e Linux, de exemplu, și nu are IPv6 services, ce mai are IP pool respectiv? Din ce înțeleg eu, nu. Deci asta e să face la provisioning-ul inițial. Adică, practic, să va atașa VHD-ul de la... care este specificat aici în template și care VHD e făcut cu sysprep și în momentul când se face deployment-ul se va
îi se va da un nume hostului, deci îi se va da o identitate specificată aici la OS Configuration, va fi adăugat în domeniu. Bineînțeles, se va aplica și setarea de aici pentru adresă de IP, adică fie va fi adresă de IP dinamică, asta înseamnă că și ea cu DHCP-ul dacă există, fie va fi statică, asta înseamnă că se uită dacă există un IP pool definit și își ia de acolo. Da? Deci trebuie să fie un IP pool pentru același subnet în care se află hostul pe care, sau pe rețeaua la care se conectează, ca să fim mai preciși. Practic asta încearcă să folosească de aceeași metodă ca la SysPrep cu AnswerFile, să-i dea IP-ul, sau încearcă dacă nu se facă push prin prin key value pair exchange, prin integration services. Acum pe Linux au început să lucreze la partea asta de odată de a citi astfel de informații, deci tu să știi de pe host ce IP are placa de rețea din interiorul mașinii virtuale și următorul pas va fi cel de la seta, exact. Oricum, un aspect foarte, foarte important aici, în SP1, partea de gateway implică un device extern, third party. Deci ca să lucrezi cu orice fel de rețele virtuale, să le poți mapa înspre exterior, deci să nu meargă doar ele între ele și atât, să poți din exterior să accesezi servicii de pe mașinile respective care au configurate niște virtual networks, trebuie să ai un gateway device de asta. Și astea, în momentul de față, sunt doar dispozitive hardware și e un subset destul de limitat. În momentul în care s-a lansat SP1, erau sub 5 device-uri pe piață care știau să facă asta, între timp au mai apărut. Dar trebuie să ai un device de ăla conectat la infrastructura ta pe care să ți-l conectezi și la SCVMM, fiindcă SCVMM va ști după aceea să împingă acolo configurările pentru toate rețelele tale virtuale. Până la urmă poți să te joci cu virtual network și din PowerShell. Dar în momentul în care ai mai mult de 3 hosturi și trebuie să faci fiecare regulă de aia de rewrite pentru fiecare VM network, să spui, pentru VM network-ul ăsta ai fiurile cu tale, cu tare, faci rewrite-ul așa, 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 când îți vine un pachet din partea cealaltă, faci mapping-ul invers, trebuie să faci treaba asta pe fiecare host, pentru fiecare VM network. Dacă îți rămân acolo, nu poți scoate la parte să le spui undeva. Exact. Da, deci vor fi numai local. Deci va fi doar exact. SCVMM-ul administrează asta automat. E ca și, nu știu, gândiți-vă la routing tables. Da, ceva de genul ăsta, dar transpus în VM networks. SCVMM se conectează la fiecare host și configurează aceste mappings de VM networks. Când tu adaugi sau modifici ceva, acea modificare e împinsă către toate hosturile care au acel VM network atașat, care sunt în acel grup. Ok, mai vreau să arăt că am configurat și setările pentru subnetul de la București. Am pus gateway și DNS, asta ca să fie, să fie configurarea consistentă. Deci în momentul ăsta avem o rețea logică numită Data Center Network, care are două site-uri, București și Cluj, și care pentru fiecare site are câte un IP pool, ca mașinile create în cele două locații să primească adrese de IP din locația corespunzătoare. Următorul pas ar fi să merg să creez VM networks, dar până atunci vreau doar să vă mai arăt câteva setări. Avem aici un default MAC address pool pentru hosturile Hyper-V și orice mașină creată, dacă nu a fost specificat că va avea MAC static sau că va face MAC spoofing, o altă setare posibilă. Deci dacă adresa de MAC este alocată dinamic, atunci va lua o adresă MAC din acest pool. Este un, de asemenea un pool similar pentru hosturile VMware. Tot aici pot configura un load balancer și am by default Microsoft Network Load Balancing instalat. Dacă vreau să folosesc load balancere hardware externe, trebuie să instalez providerul corespunzător. Adică se va instala de obicei din PowerShell.
și va fi disponibil aici cu eventualele configurări, de exemplu pe ce adresă și ce port să se conecteze la device-ul extern. După ce am un load balancer, pot să creez un virtual IP template și asta mă va ajuta ca pentru mai multe mașini virtuale să le fac să lucreze într-o fermă cu load balancing și să răspundă la aceeași adresă de IP. Ele având, bineînțeles, fiecare dintre mașini adresă de IP proprie, dar vor răspunde de asemenea și la adresa de IP, virtual IP specificată aici. Să zicem aici... Asta e cam ca la un cluster, ca IP-ul clusterului și... Fermă web. Așa. La o astfel de virtual IP template trebuie să-i specific portul, să zicem că se face chiar pe 80. La tip pot folosi load balancer generic sau specific și aici spun care dintre ele. Deci în cazul ăsta am numai Microsoft Network Load Balancing. Pentru protocol pot folosi TCP, UDP sau amândouă. Și de asemenea pot specifica dacă se face persistență și asta depinde de tipul de load balancer folosit, s-ar putea să am mai multe opțiuni. Aici vedeți că am source IP și subnet mask-ul pe care să-l aplic. Asta, dacă zic single, înseamnă single IP adres, adică dacă vine de la aceeași adresă de IP se va duce către aceeași mașină virtuală, sau network, dacă vine din aceeași rețea se va duce la aceeași mașină virtuală. Haideți să mergem cu single. Și cu asta am configurat load balancer pentru virtual IP template. După care, acest virtual IP template pot să-l folosesc în cadrul unui template de servicii și să fac deployment, de exemplu, la o fermă de mașini virtuale, să zicem front-end-ul de la un SharePoint sau de la orice alt gen de aplicație web care suportă load balancing. Și în template-ul de servicii voi putea pune acest virtual IP template ca să specific faptul că se va face load balancing pentru mașinile virtuale din front-end. Deci asta o să vedem puțin mai târziu. De fapt, mașinile virtuale se load balancing. Da, ele vor fi în load balancing. Da, asta e NLP-ul din Windows. Da, se va configura automat NLB în mașina virtuală, că asta e software, nu load balancing software, nu e hardware. Ți-l adaug, la fel cum e cu acele gateway devices, la fel îți adaug și aici un device extern care să-ți facă NLP-ul. SCVM-ul știe să ți-l configureze, știe el cum să facă balancing și unde să direcționeze pachetele respective pe rețea. Odată ce îl știe și cum e configurată rețeaua fizică, rețelele logice și așa. Ok, acum că am definit structura de rețea a data senderului, să vedem ce putem face în legătură cu rețelele pentru tenants, pentru chiriași. De data asta nu mai sunt în zona de fabric, ci sunt în zona de VMs and services. Deci vedeți că se definește în zona de cloud-uri, de mașini virtuale, deci practic partea logică, obiecte logice care sunt asignate către un anumit chiriaș. Aici avem secțiunea de VM Network, unde voi putea crea un nou VM Network. Să zicem pentru IT Camp. O rețea de tip VM Network se va baza pe un data center network, evident. Deci o voi găzdui peste data center-ul existent. Și se pare că nu pot folosi izolare. Stai să vedem de ce. În cazul ăsta se va face pass-through, adică practic nu se va folosi același set de adrese. Deci trebuie să văd de ce n-am... Cred că am făcut o greșeală când am creat Logical Network și n-am pus BIF-aia de Use Network Isolation. E greșeală tipică. Na. O să revină la asta, dar vedeți că dacă o creez acum,
nu o să am niciun fel de izolare și se vor folosi, de fapt, adrese de IP din infrastructura data center-ului. Deci, în cazul ăsta, nu voi putea folosi partea de izolare. Cu toate astea, rețelele virtuale vor putea specifica, ca și nume de rețea la care se conectează, IT Camp și nu Data Center Network. Deci, practic, vor putea folosi acest nume ca un nume logic la care să se conecteze. Bine, haideți să revenim. Deci, o să încerc să mai fac atunci la zona de fabric o altă rețea de tip logic. Și asta era bifa de care vă povesteam. Allow new VM networks created on this logical network to use network virtualization. Din păcate, dacă nu o punem de la început, mai târziu nu mai poate fi modificată. Deci trebuie să-i spun că pe acea rețea logică trebuie să avem... Haideți să mai facem chestia asta. Deci hai să... Sunt mai multe instanțe când e vorba de trecere de la CCVMM la CCVMM de SP1 în care cam trebuie să trefaci toate rețelele. Da. Și atunci haideți să îi dăm un nume Data Center New. Așa. O bifă care este interesantă este asta, că network site within this logical network are not connected. Adică eu îi spun din start că rețeaua mea fizică dintre data center, dacă folosește VLAN-uri, nu e rutată. Deci să nu presupună că se face rutare. Dar pe mine mă interesează deocamdată asta, partea a doua, și voi defini aici două locații, să zicem o locație în Florești și bineînțeles că o voi pune aici hosturile din Cluj și voi pune un subnet ID asta. Hai să începem cu 192.168.1. Am folosit 100-200 la celelalte. Așa. Mai adaug o locație Apahida. Și la fel folosesc aici 192.168.2.0/24 și practic host grupurile să le punem tot pe astea. Bun, asta ar fi noua rețea logică. Deci putem spune că am putea presupune că am folosit fie alte subneturi, puteam folosi de asemenea alte VLAN ID-uri, adică să fie pe aceeași infrastructură de rețea fizică, dar pe VLAN ID-uri diferite. Astfel încât să avem, de exemplu, două grupuri de hosturi, unul în Florești, unul în Apahida, și care să comunice prin să aibă aceste subneturi de IP alocate și eventual VLAN ID-uri pentru fiecare locație. Bun, și acum dacă nu o să mai fac IP pool-uri ca să nu pierdem timpul, dar dacă mă duc la VMs and Services, ar trebui acum să pot crea un VM network și dacă îi spun pe Data Center New și o să-i zic IT Camp, aici vedeți că pot face izolare. Deci trebuia să pun de la început pe rețeaua logică opțiunea că pe acea rețea logică mai deasupra voi avea rețele de tip VM network și voi face izolare, deci între ele. Adică am mai mulți chiriași și fiecare își va folosi propriul spațiu de adrese. Și atunci voi merge pe IPv4 și încep să fac VM subnet. Și vedeți că aici seamănă foarte mult. Deci pot să-i dau un name, să zicem, numele pentru IT Camp și, să zicem, locația, oare să mă aleg de rețeaua fizică? Nu. Deci o să mergem cu IT Camp Network 1. Ca să fie virtual, deci să nu fie neapărat legat de o locație fizică. Subnetul va fi de tipul 10.0.1.0/24 și mai adăugăm aici o locație, IT Camp Network 2. Scuze. Și îi dăm 10.0.2.0
/24. Asta, de exemplu, ca să modelez două subneturi din infrastructura logică a tenantului, a chiriașului. Și pe urmă, pentru fiecare dintre astea, voi putea configura eventual IP pool-uri care să asigneze adrese de IP mașinilor respective. Și acum la gateway, vedeți că aici era opțiunea pe care, în cazul ăsta, pentru că nu am niciun fel de device extern, nu pot avea conectivitate externă, deci toate rețelele astea virtuale pentru VM Networks vor fi numai în cadrul, numai definite pe hosturile din data center-ul meu. Nu pot ieși în afară. Dacă vreau să ies în afară cu aceste rețele, așa trebuie să am un device extern de tip gateway pe care să-l specific aici, dar pentru asta trebuia să fie instalat un provider, asta ca să-i permit VMM-ului să se conecteze la acel device și să facă configurările necesare. Un exemplu de device ar fi Cisco N1000, mi se pare, sau și de asemenea pot specifica un device prin intermediul căruia voi face rutare între acest VM network și alte rețele din data center. Deci pot avea un device de rețea unde să fie cumva o poartă către rețeaua fizică a data center-ului sau către anumite rețele unde se află clienții, pentru că eu pot alege, de exemplu, ca în data center să folosesc niște clase de adrese de IP, iar în rețeaua utilizatorilor din cadrul organizației mele să folosesc cu totul alte clase de adrese și nu neapărat să fie rutate. Deci, practic, să folosesc device-uri de tip gateway și nu router între ele. Timeout-uri pe mașinile virtuale când facem push la setări? Adică când creez o mașină virtuală sau... Nu, se schimbă setările de rețea. Da, e la fel ca și cum ai configurat, ca și cum ai reconfigurat switch-ul. Când îți adaugi și local host, adaugi un virtual switch, îți și spune acolo, vezi, stau să configurez, o să fie o mică rupere. Și da. Se poate pierde conectivitatea, într-adevăr. Bun. Tenant. Exact. Da, din chiriaș, a chiriașului. Cum faci aici? Cum se face deosebirea de sensul dacă aparțin, că de fapt și aparțin, să zicem, două volane diferite, da? Deci aici, practic, pot specifica, de exemplu, că astea sunt două rețele și între ele e un dispozitiv de tip router, care poate fi tot o mașină virtuală, de exemplu. Sau poate fi un dispozitiv extern care să facă rutare între aceste două rețele și să facă filtrarea corespunzătoare. Poate fi la noi sau poate pot eu să tunelez toate aceste două subneturi direct în infrastructura clientului și el să facă filtrarea, rutarea. Deci, gateway, prin intermediul gateway-ului se poate face chestia asta. Deci pot să-mi imaginez și să-mi proiectez modelul de rețea așa cum dorește clientul. Adică el zice, uite, dăm două subneturi să fie complet izolate, mi le tunelez mie și după aia văd eu ce fac cu ele, cum rutez traficul între ele, cum îl filtrez și așa mai departe. Probabil că vrea să aibă două infrastructuri separate. Poate vrea una de producție, una de test și să fie izolate între ele. Da? Dar ambele să folosească adrese din clasele lui de IP. Pe device-ul de tip gateway, pentru că ăla practic va ști să tuneleze mai departe, de obicei cu VPN-uri, către rețeaua clientului. Și pe fiecare host vei avea regulile care știu să mapeze acele IP-uri virtuale în IP-uri, acele client IPs în provider. N-ai vorbit încă. Nu, o să încercăm să povestim mai detaliat despre NVGRE puțin mai târziu. Deocamdată vreau să finalizez demonstrația asta ca să vedem ce obținem în final. Deci am reușit să fac o rețea virtuală de tip VM Network și care
va putea fi specificată de mașinile virtuale nou create, deci în template-uri. Vreau să vă arăt aici că am posibilitatea să văd View Dependent Resources. Asta înseamnă că rețeaua asta virtuală depinde de cele două subneturi. Da? Și de asemenea depinde și de logical network, care n-a fost specificat aici, dar de fapt e transparentă față de logical network în momentul în care fac network virtualization. Deci, practic, în momentul ăsta, rețeaua asta virtuală poate fi aplicată pe oricare dintre hosturi. Bun, și mai vreau să vă arăt de asemenea facilitatea de logical switch. Înainte de asta să ne uităm la port profiles. Și aici sunt două categorii de port profiles. Native Virtual Adapter Port Profile, care sunt majoritatea, și un Native Uplink Port Profile, care l-am creat eu separat. Hai să ne uităm la ăsta. Deci, vedeți că are load balancing de tip Hyper-V port și aici putem avea diverse alte moduri. Și de asemenea, teaming mode. Dacă alegem să facem teaming între plăcile de rețea de pe hosturi, ce tip de teaming să folosească. Vedeți, switch independent sau LACP, dacă și switch-ul extern suportă LACP. Și de asemenea, la network configuration, trebuie să spun la care dintre locații vor fi conectate fizic hosturile care folosesc acest port profile. Deci, în cazul ăsta, am zis pentru Cluj. Asta este Native Uplink Port Profile, deci folosit pentru plăcile de rețea fizice. De asemenea, aveam port profile pentru mașinile virtuale care se vor lega către exterior. Și, de exemplu, hai să vedem pe ăsta de Live Migration. La Live Migration vedeți că aveți trei categorii de setări, Offload Settings, dacă e posibil să folosească Virtual Machine Queue, dacă e posibil să facă IPsec Task Offloading și dacă e posibil să facă SRIOV. Bineînțeles că le pot dezactiva și activa independent în funcție de capabilitățile care le am pe hosturi, dacă am plăci de rețea care să suporte chestiile astea. A doua categorie se referă la setări de protecție la trafic, deci să filtreze anumite categorii de trafic, de exemplu să nu permită max spoofing, să activeze DHCP guard, ca să nu permită traficul de DHCP aiurea, router guard, ca să nu permită router advertisements și redirection messages, guest teaming, o mașină virtuală care să aibă două plăci virtuale și să facă un team cu ele. Bineînțeles, chestia asta are sens doar dacă ele vor fi legate și în, să zicem, în rețele virtuale diferite, mă rog, într-o rețea virtuală care după aia se lege la două plăci de rețea, dar e mai ciudat acest mod. Și ai priority tagging. Și în sfârșit, bandwidth, setări de bandwidth. Vedeți aici că pentru live migration este setat un minimum bandwidth weight. Da? Cealaltă opțiune aș fi putut să spun un minimum bandwidth în mega bits per second, dar este un weight, de exemplu, relativ la celelalte tipuri de trafic care se pot întâmpla prin... compar cu celelalte virtual adapters și se uită care dintre virtual adapters are un weight mai mare, ăla e priority. Ok, de asemenea avem, de exemplu, pentru host management, vedeți setări, ăsta e trafic de management, similar la offload, la security nu e setat nimic, iar bandwidth weight este doar de 10 relativ la celelalte. Pentru, să luăm unul de high bandwidth, era aici, high bandwidth, da? La ăsta o să vedeți că, în general, se aplică pentru mașini virtuale, la fel la offload, la fel la security, dar avem un weight de 5. Da? Deci ei au ales să folosească weight-ul în loc de limite de megabits per second. Da? Și toate astea pot fi adăugate ulterior la un logical switch și în felul ăsta, lucrând cu ponderile respective, să se favorizeze anumite categorii de trafic. Deci asta ar fi felul în care ele sunt implementate. Și acum, dacă vreau să fac un logical switch, să facem un logical switch
care va conține, dacă vreți, așa cum am menționat, un container cu setări de configurație care să se aplice consistent pe hosturi. La setări de general vedeți că, hai să zicem, switch. Așa. Aici e bifa dacă permite single root IO virtualization. Bineînțeles, pentru asta trebuie să mă asigur că hosturile suportă acest lucru. Cred că ignoră, nu sunt sigur. Deci orice ignoră, el caută physical functions pe host. Deci cum e gândit SRIOV? SRIOV se bazează pe existența unui device care știe treaba asta. E un device care are un physical function, acela de a lăsa trafic de rețea, spre exemplu, și el expune niște virtual functions în hipervizor către mașinile virtuale. Și în funcție de cât de mare e capacitatea, poți să ai 16, 32 sau 64 de astfel de virtual functions. Înseamnă că poți avea 16, 32 sau 64 de canale de comunicare cu acel device în paralel. Acum pot să fie 2, 3 pe o singură mașină virtuală sau poți să ai câte unul pe fiecare mașină virtuală. Ce face treaba asta? E tot un fel de offload, dar un pic mai elaborat. Că, dacă vă interesează, știu că ai întrebat tu de SRIOV. Îți recomand că e way beyond the scope la ce discutăm aici. Cauți John Howard. El e tipul care a făcut chestia asta. E un feature la care a lucrat 5 ani și e un internal joke în echipa de Hyper-V că feature-ul e expus prin două bife. Deci e 2,5 ani pe bifă de lucru. Da? Sunt două bife pe care tu le poți seta legat de SRIOV în Hyper-V, dar de lucrat a lucrat 5 ani la treaba asta. Sunt dispozitive care îți expun aceste virtual functions și tu poți să ai acces direct. Unde se simte chestia asta? La volume de trafic foarte mari. Dacă ai, și aici dau un exemplu cu aproximație, dacă ai undeva între 5 și 7 gigabits pe secundă, ai să zic o placă de 10 gigabits, da? Dacă ai între 5 și 7 gigabits pe secundă de trafic generat de mașinile virtuale, asta îți ocupă cam un core pe procesor fizic. Ca overhead. Fiindcă trebuie să managească fiecare bit care trece pe acolo, trebuie cumva administrat și de hipervizor. Dacă tu vrei să scapi de acest overhead, ai putea teoretic să lași mașinile virtuale să comunice direct cu placa de rețea prin aceste virtual functions, prin SRIOV, și să nu mai ai overhead-ul ăla pe procesor, dat de faptul că hipervizorul trebuie să facă. E, cum spuneam, tot un fel de TCP offload, dar un pic mai elaborat. Și cum spuneam, dacă cauți John Howard SRIOV, a scris anul trecut pe blogul de virtualizare vreo 8 articole lungi despre SRIOV. Ce înseamnă? Cum e gândit? Ce înseamnă partea hardware? Ce înseamnă partea software? Cum se configurează? Deci tot ce e în spate la alea două bife. Dar în spate e o chestie mult mai complexă și că tot vorbim, și cu asta o să închei, că tot vorbim de rețele virtualizate. Când ai de lucru cu virtual networks, o să vă spun, Adi, sunt două metode prin care poți să virtualizezi acele adrese. Una e cu rewrite, practic trebuie să-i spui, astea sunt adresele de pe host-uri și de pe adresele pe care eu le folosesc în rețeaua mea și astea sunt adresele pe care tu trebuie să le ai virtualizate. Și faci o mapare, dacă vine de la mașina virtuală cu tare, vine cu IP-ul cu tare, virtual, tu îl mapezi pe un physical address, faci rewrite în header-ul TCP/IP, tu înlocuiești acel IP cu IP-ul de physical address care să meargă prin rețeaua din spate. O altă metodă e cu generic routing encapsulation, acel NVGR de care a amintit Adi. Asta aduce o bucată în plus în header-ul TCP. În header-ul TCP/IP mai apare un GRE ID. Acum, dacă tu folosești alte metode de offloading, gen TCP offload sau SRIOV și acele echipamente de rețea nu știu să lucreze cu GRE, cu Generic Routing Encapsulation, șansele sunt foarte mari că switch-urile respective, plăcile respective de rețea vor face strip la tot ce e redundant sau ce e în plus în header-ul TCP/IP. Și tu dacă folosești
virtual networks cu SRIOV, de exemplu, te poți trezi că nu-ți merge treaba asta, fiindcă acel GRAID din header-ul TCP e stripped down, dispare și nu mai știe, nu mai știe la ce să se uite. Deci sunt, și astea, again, odată ce începi să sari, vei descoperi când e bine, când nu e bine să folosești una sau alta. Ambele te ajută, te ajută în cazuri diferite și nu le poți combina întotdeauna. Și asta e important. Foarte bună observație asta. De exemplu, SRIOV, asta e incompatibilă cu partea de rețele virtuale, așa cum a spus și tu, Di, dacă adaptoarele respective nu înțeleg acest lucru. Altfel, pentru asta era transparent dacă nu foloseam SRIOV. Chestia asta era transparent pentru placa de rețea și era înțeleasă doar de eventualul gateway care era pus în exterior. Haideți să finalizăm aici configurația. Deci putem specifica extensii. Am spus că astea pot fi configurate automat pe fiecare host. De regulă e câte un MSI. De exemplu, dacă vrem să instalăm o extensie de la un furnizor extern, un third party sau pentru un device extern, toate astea vor trebui instalate pe fiecare host în parte și atunci se pune un MSI care va fi instalat de către Virtual Machine Manager pe fiecare dintre hosturile unde activăm extensiile respective. De asemenea, trebuie să spunem care este portul de uplink și aici trebuie să avem opțiunea să specificăm dacă folosim TIM sau nu. Și tot aici trebuie să alegem port profile-ul pentru uplink port profile, deci cel care l-am definit anterior. Deci o să-l selectez pe ăsta. Și în sfârșit, virtual port. Și aici pot să adaug câte vreau eu. Deci, practic, pentru fiecare tip de comunicații care va fi asigurat de hostul respectiv. Și aici încep cu clasificările. De exemplu, să zicem host management. Și la fel Virtual Network Adapter Port Profile Host Management. Asta ar fi una. Al doua, să zicem pentru partea de, să zicem că sunt în cluster și atunci o să folosim un cluster workload. Ok. Și includem aici port profile de tip chiar cluster, cred că este. Da. După care, tot la cluster, trebuie să avem live migration și probabil că vom avea trafic de live migration și atunci trebuie să-l ponderăm corespunzător. Toată chestia asta se va face printr-un singur adapter sau TIM, dacă am fi specificat teaming. Deci e o practică, de exemplu, ca în loc să configurez plăci de rețea separate pentru Heartbeat, pentru iSCSI Access, pentru partea de live migration și așa mai departe, deci diversele categorii de trafic să fie prin plăci de rețea diferite, în loc de asta să fac un team cu toate plăcile de rețea care le am în host și pe el să pun profiles. Deci, practic, să prioritizez anumite categorii de trafic în defavoarea altora, dar folosind același team de plăci de rețea. Da? Și deci pentru live migration. Asta e ce spuneam ieri, că poți fie să ai câte o rețea separată, fie poți să faci un team mare, dar după aceea la nivelul acelui team unde ai banda agregată, să-ți definești priorități pentru Heartbeat, pentru live migration, pentru orice fel de workload din cluster. Și o să mai adaug pentru iSCSI, presupunem aici că avem și storage pe iSCSI și asta va fi accesat prin același aceeași placă de rețea și vreau să o prioritizez față de celelalte și atunci pun și acest tip de port profile. Deci, presupunând că hosturile sunt în cluster, am host cluster workload, deci pentru mașinile virtuale care vor fi găzduite în cluster, host management, iSCSI, live migration. Deci, astea ar fi, să zicem, tipice. Astea, din nou, sunt clasificări pentru acele porturi virtuale care le pot eu înfige în switch-ul virtual pe care îl generez. Că acum creăm un logical switch. Da. O să ai. Așa. Au extins numai e un adaptor, au făcut acum un switch virtual care e extensibil, care e mai simpatic în 2012. Și a fost folosit și wireless-ul din iLaptop. Exact.
Da, dacă vrea să faceți chestia asta în PowerShell, cam asta ar fi trebuit să scrieți. Deci vă dați seama că dacă v-ați duce să configurați manual pe fiecare host toate lucrurile astea, ar trebui să scrieți ceva similar. Mă rog, aici să folosesc comandleturi de System Center. Sunt comandleturile echivalente din Hyper-View, din Windows Server 2012, cu care să faceți lucruri similare. Da, deci asta ar fi configurarea Logical Switch. Lucrurile pe care le-am configurat aici sunt definite aici, deci partea de Native Port Profile, le-ați văzut mai devreme, și de asemenea clasificările care sunt folosite tot acolo. Deci în momentul când mă conectez la o astfel de rețea virtuală, pot spune ce tip de clasificare este și ce port profile. Iar aici ar fi zona în care pot configura un gateway extern. Asta numai dacă am, bineînțeles, un device corespunzător și am instalat providerul. Puteți vedea, dacă căutați pe internet, sunt niște bloguri foarte bune în care autorii s-au chinuit, au avut și device-urile la îndemână, deci și au descris acolo cum se configurează un astfel de gateway. S-a trimis foarte mult feedback legat de chestia asta, că ok, până la urmă, de ce avem nevoie de un dispozitiv hardware? Nu putem să facem treaba asta cu o mașină virtuală sau un server fizic care să facă software. Un soi de appliance. Da, un soi de appliance, dar fizic. Și discuțiile de când a apărut versiunea nouă de 10VMM, din partea Microsoft, semnalele ar fi că da, știm că e un pain point, că lumea dacă nu are device-ul ăla nu poate să se joace cu așa ceva și e ceva ce, nu știu, we are seriously considered. Ne putem aștepta, zic eu, să aflăm, nu știu, poate la Tech-Ed ceva noutăți legat de o posibilă următoare versiune, deci nu mă aștept să iasă patch pentru CP1 sau așa, în care să poți software să faci treaba asta. Până la urmă, dacă stă cineva și își pune minte la contribuție, scrie un soft care să răspundă exact cum răspunde un dispozitiv de ăla și să ți-l instalezi pe un Windows Server undeva. Și să facă aceeași treabă care ar face un device de ăla. Evident, cu impactul de performanță aferent, dar s-ar putea, dacă vrei să faci treaba asta. Exact. Că, mai ales că ăsta e discontinuit. Deci, chiar și în ideea asta, când în decembrie au anunțat că nu o să mai facă TMG-ul, nu o să mai fie continuat, poate că vedem ceva în locul lui. Dar nu promitem nimic. Da. Ok, deci cam asta a fost o trecere în revista a funcționalității. Dar, dar, sunt niște discuții cum că băi, e ceva, știm, înțelegem, primim feedback-ul deocamdată și versiunea asta e bazată foarte mult pe feedback-ul primit din piață. E drept că mai e un feedback uriaș, băi, dar Hyper-V replica, nu-l suportați și voi în 10VMM în interfață. Și deocamdată n-a fost o prioritate, am lucrat la alte chestii, îl știm, îl avem acolo. Și o scurtă observație, dacă configurați asta pe un mediu de test, nu creați rețele pe hosturi. Deci lăsați-l pe SCVMM să lucreze pe curat, și cel puțin în versiunea asta. Deci, pentru că dacă găsește o configurație acolo, s-ar putea să se supere, deci să nu poată să o configureze. Deci începeți cu hosturi pe curat. Virtual Switch-ul definește profile pentru plăcile de rețea sau configurații pentru plăcile de rețea fizice și pentru tipuri de conexiuni către mașinile virtuale. Dacă vreți, este similar cu conceptul de Virtual Switch de la VMware. Tot așa cu porturi deci, și cu... Tu când aduci o mașină nouă sus, o mașină fizică, îi poți aplica un astfel de Virtual Switch. Template. Asta ce înseamnă? Că el ia placa de rețea fizică, ia conexiunea de rețea fizică care e acolo, o reconfigurează, creează un virtual switch, dar îl creează cu profilele pe care tu le-ai definit acolo. Și asta înseamnă că dacă tu vei lega acea mașină fizică la un cluster, el va ști pe acele rețele virtuale, prin acel virtual switch cu virtual adapters,
va ști să prioritizeze traficul în funcție de cum i-ai setat tu prioritățile pe acele virtual ports. Ce tipuri de trafic se pot înfige în acel switch virtual? E, până la urmă, un switch ca și funcționalitate, numai că e în totalitate software tot ce se întâmplă acolo. Și tu îți poți prioritiza traficul ca și mai avea un switch fizic cu management și spui dacă e trafic de tipul ăsta, pe porturile alea, să ai prioritate mai mare, dacă e. Și asta îți definești cu acel switch virtual switch template. Care se aplică de fapt la hostul, da? Da, se aplică pe hostul fizic. Asta se aplică pe hostul fizic și definește cum anume plăcile, placa sau plăcile de rețea fizice vor fi configurate. Că dacă era acolo, chiar la început, era teaming. Dacă el găsește două plăci de rețea, face un team între ele. Și practic va fi ca și cum e o singură conexiune de rețea, numai că banda agregată e dublă și poți să transmiți de două ori mai rapid orice. Da, gândiți-l așa, o metodă consistentă de a aplica setări de rețea pe hosturi. Pentru că în loc să mă duc pe fiecare și să configurez team-uri și alte lucruri, pot să fac un astfel de virtual switch și dacă sunt mai multe hosturi într-un cluster, e interesul meu să fie configurate consistent. Și atunci aplic acest virtual switch către acele hosturi și ăsta ar fi fost ultimul pas, revin aici. Deci, practic, pot merge la partea de hosturi. De exemplu, cum era de la logical switch, merg și îl deploy către hosturi sau îl aplic din coace. Deci, să vedem pe un host. View networking. Properties. Și aici la virtual switches, deci aici era, da. Și aici pot să îi zic, el deocamdată a preluat setările de configurație de pe host și pot să zic new logical switch, deci vedeți că este separat față de new standard switch, deci ceea ce e acolo external network e un standard switch, adică ce era și a fost preluat de pe host. Și pot să zic aici new logical switch. Ideea că nu mai am încă un network adapter ca să aplic switch-ul respectiv. N-ar mai trebui. La laptopurile astea n-am decât câte o placă de rețea. Și atunci nu o să pot face. În mod normal, aș putea scoate acest external network și să pun switch-ul ăsta. Dar asta mi-ar rupe comunicația aici și nu vreau să stric mediul de demo. No, dar de aici se aplică, deci practic acolo se face configurația. Ideal, așa cum am spus, ar fi să plecăm cu o configurație curată pe hosturi în care nu avem switch-uri definite. Ok, haideți să revenim la prezentare și să facem închiderea. Am văzut ceea ce e o rețea virtuală, ceea ce la un switch virtual. Sunt două tipuri de port profile, uplink port profile și native port profile. Am văzut că putem virtualiza rețelele virtualele, adică pentru fiecare tenant care îl găzduim pe infrastructura noastră putem să-i oferim propriu spațiu de adrese și am încercat să explicăm cum e cu network virtualization, ceea ce nu știu cât am reușit, dar să sperăm că suficient. Da, e un concept destul de nou introdus în lumea Microsoft cu network virtualization. Și dacă până acum eram obișnuiți cu ideea, ok, virtualizez RAM, virtualizez storage, virtualizez memorie, acum când e vorba de a virtualiza rețeaua, trebuie să avem de-a face cu niște concepte noi, niște abordări noi, fiindcă oricum ai vrea tu și când virtualizezi celelalte resurse, te bazezi pe niște resurse fizice. Când virtualizezi rețeaua, te bazezi pe o rețea fizică existentă. Și trebuie cumva să te eventual niște gateway-uri și alte tipuri de device. Da, trebuie să te asiguri de consistența acelei virtualizări a rețelei între host-uri și asta o faci cu cele două metode care, nu știu, cred că în partea următoare le... Da, o să discutăm. Bine, mulțumim foarte mult, luăm acum o pauză și revenim cu următoarea prezentare.